În vlogul ăsta veți vedea cum am reușit să iau amendă în Maroc, cum am trecut munții Atlas la 2200 de metri, cum am mâncat la un restaurant foarte dubios pe marginea drumului, cum am vizitat un oraș întreg construit din chirpici și cum după ora 21 am fost opriți de poliție de încă 6 ori. Pentru a doua zi în Maroc plănuisem să ne folosim de autobuze și să mergem până în Essaouira, la Oceanul Atlantic. Totuși ne-am schimbat planul în ultimul moment și am decis să închiriem o mașină, de unde altundeva decât din aeroportul pe care aterizasem cu 2 zile înainte. Am mers până la aeroport acolo, dar aparent birourile de car rental s-au mutat în afara aeroportului, în parcare, pentru că în aeroport trebuie să intri doar dacă ai bilet și ai zbor în ziua respectivă. Deci, magrebianul vostru preferat era să facă din nou nefăcută, adică atunci când am umblat pe bagaj, am luat deja mașina, e un Citroen, am pus ochelarii, sunt chiar un pic zgâriați. De ce zgâriați? Pentru că i-am pus pe plafon, după aia am deschis portbagaj, am umblat portbagaj, am închis și plecasem cu ochelarii pe mașină. Și când am accelerat mai tare, ochelarii mei au căzut pe drum. Dar uite că-s rezistenți, am făcut testul. Totul părea în regulă, ne îndreptam spre periferia Marrakechului când, dintr-o dată, am fost oprit de poliția din Maroc și am luat amendă. Pentru că, aparent, limita de viteză era unde mergeam eu 60, că așa e la ei în localitate, și eu aveam 68. Și mi-au dat băieții amendă 150 de dirhami, 75 de lei. Eu o iau ca taxă pe prostie. Adică am zis că din România și a început cu cică Hagi, polițistul. Mi-a zis ceva în arabă și a zis că chiar nu înțeleg nimic. Și zicea, hai mă, n-are cum că tu ești arab. Nu sunt arab, nu sunt arab. I-am zis că merg în Ouarzazate, unde sunt și studiourile de film și m-a întrebat că sunt actor. Așa arată mașinița noastră pe care am închiriat-o, numărul 9U 52.752 și am oprit aici pe marginea drumului să vedem dacă au ceva de mâncare oamenii ăștia, că erau codruței foame. Și aici o cafenea care are și omlet. I-am tradus omului cu Google Translate că nu înțelegea franceză prea puțin, nici eu nu vorbesc prea bine și am tradus și ne-a zis că da, poate să ne facă omletă și îi face codruței acum omletă. Dacă am cumpărat și strugurii ăștia de la un domn super de treabă și am dat pe ei 10 dirham, 5 lei, e un kil. După ce ne-am potolit foamea cu omletă și struguri, am continuat călătoria către Ouarzazate, trecând lanțul munților Atlas. Am urcat la 2260 de metri prin trecătoarea Tizi Entichka, peisajul devenind din ce în ce mai arid odată cu apropierea deșertului. Am oprit aici cu mașina pe drumul spre Ouarzazate. Nu se mai opresc serpentinele, curbele, mergem spre est, chiar un pic sud-est, adică spre deșert. Toată vegetația care era prezentă acum ușor dispare. Deci eu i-am ales strugurii aceștia, i-am cumpărat de la magazin, priviți, foarte buni. Spune ceva despre struguri? I-ai cumpărat de la o doamnă care seamănă cu bunica ta. Calitatea drumurilor e comparabilă cu a celor din România, dar pentru mine a fost mai greu să mă obișnuiesc să nu folosesc Waze-ul, pentru că aparent nimeni nu-l folosește acolo și nu erau raportate poliția, lucrările, gropile sau alte pericole. Venind vorba de poliție, am fost opriți pe drum de vreo 3-4 ori, dar după ce le ziceam că sunt turist și nu-s marocan, îmi erau drum bun și mă lăsau să plec. Pe drumul de la Marrakech la Ouarzazate sunt deși e de bun, are multe porțiuni în care ori se lucrează, ori, uite, cum e aici, e îngust și trebuie să aștepți, ori pur și simplu se oprește asfaltul pentru 10-15 metri și trebuie să încetinești foarte tare pentru că mergi practic pe pietriș. Foarte aproape de destinație am văzut un așa zis restaurant pe marginea drumului, unde am oprit și dacă la prima vedere părea un loc nu foarte primitor, murdar și uitat de lume, după ce am mâncat acolo și am interacționat cu oamenii, ne-am schimbat total părerea. Deci am oprit aici la un restaurant pe marginea drumului și e tare. De acum dezinfectat masa.
Am crezut că am comandat paste, dar asta cred că se numea la ei pasta. Am stat aici, am mâncat, deși noi cerusem paste, un sandwich și suc, ne-a dus sandwich și un platou cu cartofi prăjiți și pui. Da, e bun. A fost o masă foarte bună. Acum mai că aș trage un pui de somn, dar trebuie să mai vedem multe locuri. Deci acum când am ieșit de aici de la restaurant, am tradus, pentru că nu vorbeau bine nici franceză măcar, le-am tradus din engleză: vă mulțumim foarte mult, a fost foarte bună mâncarea. Au zis: oh, bai, dar mulțumim noi, dar nu trebuia. Și după aia voiam să le dăm bacșiș și n-am acceptat și i-am dat o monedă de 50 de bani din România. Am zis: măcar atât. Și ne-a dat astea după aia. A venit după noi să ne dea 2 dulciuri. Am oprit după la Ksar Aid Ben Haddou, o așezare fortificată inclusă în patrimoniul UNESCO, un loc care trebuie neapărat văzut dacă ajungeți în zonă. Încă de la intrare am fost abordați de un băiat de vârsta noastră care s-a oferit să ne ghideze, evident contra cost, în interiorul Ksarului. Someone who speaks Arab could speak Berber? Berber, it's origin the Maroc, the Berber, it's origin. But the Arab is coming in the Jews. Okay. Berber, before is from Roman mixed with Jews. Yeah. Berber. And this river is Naimwed al-Malah. Astea sunt decorațiuni făcute de set designerii de la Game of Thrones, care au filmat aici în Aid Ben Haddou. Plasat pe marginea unui deal, Aid Ben Haddou beneficia de o poziție strategică. În cele 4 turnuri ale fiecărui casbah stând gardieni gata să anunțe la vederea unui intrus. Acum însă așezarea e nelocuită și pe lângă turism a fost folosită ca platou de filmare la producții precum Mumia, Gladiatorul, Babel, Prințul Persiei, Lawrence al Arabiei sau Game of Thrones. One man married with 4 women, because here in Morocco you can't marry with 4 women. Yeah. Deci am ajuns sus pe casbahul ăsta. He's our guide and friend from here. Welcome, Abdul. Yes, Abdul. Welcome. Yeah. Deci ne-a zis băiatul ăsta că în acest oraș stăteau și evrei și berberi în același timp. Și conviețuiau aici. Și în casele alea numite casbah cu 4 turnuri stăteau 4 familii. Adică, mă rog, un bărbat cu 4 soții, din câte am înțeles. Acesta era un important loc de oprire și comerț pe ruta care lega Marrakeshul de deșertul Sahara și este una din cele mai bine conservate astfel de așezări. Toate clădirile dintre zidurile înalte erau făcute din pământ și paie, un fel de chirpici mai rezistent. Ei aveau moschei, o sinagogă, cimitire separate și hambare pentru depozitarea grânelor, toate făcute din lut. Aproape că te puteai simți ca într-un castel de nisip construit la o scară uriașă. Acolo, printre vânzătorii de șarfe și ceai, am găsit un loc extrem de interesant, un atelier plin de picturi realizate într-o tehnică prin care hârtia este arsă și culorile devin vizibile. Color is a tea. Wow. Like this. Pigmentii de după sunt indigo. Wow. After the color is fixed. Hello, saffron. The blue is indigo.
Bonjour, bonjour, mon ami! Sus la Aid Ben Haddou, la vreo 25 de kilometri de aici, am rămas fără baterie la cameră și revin de aici, din acest hotel de 4 stele și vreau să vă arăt cum arată o cameră în Oaza Zarte, în Maroc, de 4 stele. Aici e plin numai de europeni, pentru că na, e hotel, nu se compară cu Airbnb-ul la care am stat cu o seară înainte. Canapea, TV vechi, e un hotel vechi, 3 geamuri, pat mare. Deci așa arată o amendă în Maroc, 150 de dirhami, fără unde limita era 60. O să vă mai arăt un pic astăzi exteriorul aici la piscină, care are apa destul de rece, nu știu dacă o să mă bag. Am trecut de la camera aia din Marrakech, care era super mică și n-avea chestii basic, gen l-am întrebat pe host dacă are săpun aseară, că ni se terminase săpunul și a zis că nu, sorry, spălați-vă cu șampon. Comparând, este cu 10 clase peste. Am intrat într-o patiserie și magazin de dulciuri cu codruța și ea este super încântată. Ce ne seacă e faptul că avem mari probleme cu operatorul de telefonie. Am încărcat cu 100 de dirhami, 10 GB de net sau o oră jumate de minute internaționale. Nu ne mai lasă accesăm netul. Apelul între noi mi se pare că ne lasă să dăm. Nu înțeleg de ce se întâmplă treaba asta. Am încercat să-i sunăm, dar au call center doar în arabă sau în franceză. Nu dau seama. Cu alune, cred. E prăjitură cu alune. Iar a mea este o prăjitură roz, cu verde și cu multe culori și cu un logo care nu se mănâncă. Da, e cam uscată. Adică îți vine să bei apă imediat după ea. Din câte am citit, e obligatorie masca și la exterior, cel puțin pentru cei nevaccinați. Dar Marrakech nimeni n-avea nicio treabă, nu se purta mască nicăieri. Pe când aici, cam 90% din oamenii pe care i-am văzut pe stradă aveau mască. O țară a contrastelor. Așa aș putea defini Marocul. Priviți numai piața asta centrală, care ziua probabil e plină de oameni, cât de goală este, doar la ora 9:30 noapte, probabil din cauza restricțiilor. Deși era trecut de ora 9 când se instituia carantina de noapte, am mers la risc și am zis să mai dăm câteva ture de oraș cu mașina. În aceste 15-20 de minute am fost opriți de numai puțin de 6-7 ori de agenții de poliție, care erau la fiecare intersecție și ne întrebau încotro mergem, ba chiar unul și dacă am declarație. Thank you. Am văzut că n-aveam unde merge pentru că totul era pustiu și ne-am întors la hotel, unde am avut parte de o surpriză. Furnici care coboară de pe geam, de aici, vin pe aici și se duc în jos, până în living. Cam astea sunt probleme pe care le întâmpin la un hotel de 4 stele în Maroc. Dar, mă rog, am fost la recepție, le-am zis de problemă și ne-au dat o cheie la o altă cameră care e la etajul 1. Adică poți să treci cu furnici în cameră și poate pentru ei e ceva normal. Acum avem camera fix pe colțul opus grădinii, deci n-ar mai trebui să mai fie furnici. După o zi în care am învățat că oricât ai plănui, lucruri neprevăzute o să se întâmple la tot pasul, abia așteptam următoarele aventuri în Maroc.